Salutare tuturor! Astăzi vom discuta episoadele 8, 9 și 10 din viața celor doi gemeni. Știu că n-am mai postat o grămadă de timp despre viața celor doi gemeni, dar acum am revenit. Dar mi-e foarte greu că sunt clasa a 10-a acum și nu pot să mă țin atât de mult de YouTube. Dar voi încerca să țin pasul. Sper ca Raul Legends să posteze iar cu viața celor doi gemeni, că vreau foarte mult sezonul 15. Și acum, hai să începem cu episodul. La începutul episodului 8, Darius cu Eva îl căutau pe Verdrox după ce Darius și-a luat bătaie de la Verdrox. Apoi a apărut ultimativ Cyborg. Și apoi i-a atacat, dar cu puterea bijuteriei Taur. Asta dă mai de înțeles pentru echipa animalică că Sasaki are ceva legătură cu Fabian, dar până și Darius e prost. Se vede de la ochiul liber că Fabian trăiește. Dar ceea ce e cel mai clar, când Darius zice: "Dar cum Taur? Parcă era la Fabian când a murit și apoi a dispărut." Iar apoi, replica lui ultimativ Cyborg zicând: "Sau poate n-a dispărut." Dar după, Darius s-a dus să aducă ajutoare iar, ultimativ Cyborg a încercat să o manipuleze pe Eva, zicând că are un secret, etc. Deja asta devine dubios. Chestia asta a mai zis-o și Cibrox când era la podea de către Diana, așa că am impresia că poate ultimativ Cyborg și Cibrox chiar au dreptate, ori asta ori vor să o întoarcă pe Eva împotriva lui Darius. Apoi Darius a venit cu ajutoare, Nelu cu bijuteria Phoenix sub numele de Flareboy și Edgar cu bijuteria Pantera Neagră sub numele de Elemental, iar ei l-au făcut praf pe ultimativ Cyborg, iar Darius, ca fiind un sensei, îi învață pe Diana, Nelu și Edgar despre eroism și alte chestii. Și prima lecție începe cu numele: a fi erou nu înseamnă să fii cel mai puternic. Și le dă o misiune. Ei sunt trimiși la un parc de distracții, în care este un foc pe care ei să-l stingă, dar fără puterile lor. După mine chiar nu înțeleg rostul acestei lecții de la Darius, dar revenim. Apoi Diana și Edgar s-au dus la acel parc de distracții să stingă focul. Între timp, Shadow Flare a apărut și s-a luptat cu Darius. Dar fix înainte ca Shadow Flare să piardă, a zis că o să vină cineva și mai puternic decât Sasaki și le va face felul eroiilor. Asta deja e prea de tot, cineva mai puternic decât Sasaki? Iar după, Shadow Flare era să-l fi făcut praf pe Darius, dar Darius cu bijuteria Cameleon s-a făcut invizibil în ultima secundă. Iar după, Diana, Nelu și Edgar au reușit să stingă focul și au înțeles învățătura lecției. Mai mult, Diana a înțeles-o, iar după s-au întors la dojo la Darius. Acum vom discuta și despre episoadele 9 și 10. La începutul episodului 9 apare Shadow Flare, adică Fabian pentru cine nu știe, care pare că are o amintire cu el ca erou, alături de Darius antrenându-se. În acea amintire, Darius i-a spus lui Fabian că el mereu va rămâne prietenul lui cel mai bun. Și de când Darius avea 15 ani și i-a dat bijuteria Taur lui Fabian, a știut că va fi cel mai bun erou, dar concluzia mea pentru toate fazele lui Fabian, fiind Shadow Flare din sezonul 14, e că cel mai probabil Fabian nu-și mai amintește cine e el și acum ușor începe să aibă amintiri din trecut. Apoi Diana, Nelu și Edgar au început o nouă lecție. Lecția se numește: curajul nu înseamnă lipsa fricii. Și scopul lecției este ca ei să-și înfrunte friciile și Darius i-a dus într-o cameră plină de iluzii. Prima frică la care vedem e Diana din câte vedem și a apărut dintr-o dată profesorul Hanju și încă o persoană care o acuzau pe Diana zicând că ea a lăsat ca flăcările să ardă școala și că e doar vina ei. După a apărut Darius, acuzând-o pe Diana zicând că el a avut încredere în ea, dar ea l-a dezamăgit. Și acum vedem și la Nelu și a apărut Edgar, zicând că cum a putut ca Nelu să dea foc la tot orașul. Ci că Nelu l-a dezamăgit pe Edgar. Apoi a apărut Diana în fața lui Nelu, zicând că cum a putut să dea foc, căci că Diana chiar l-a iubit. Acum vedem și la Edgar frica lui. Și a apărut Diana, dar ea nu-l recunoștea. După apăruse și o persoană pe care nu o cunoaștem, pe care îl cheamă Rareș Cică, dar nici Rareș nu-l recunoștea pe Edgar. Și chiar Rareș l-a jignit pe Edgar.
Apoi, în baza lui Sasaki, au apărut prieteni de-a lui, Takeda și Kaito, căcică au un plan de a dispărea corupția asta și Sasaki a zis că așa cum l-a ales ca adjunct, liderul Cryptagon, așa o să le facă lor bine. Și Sasaki a găsit bijuteria Scorpion la care era gardian. Sasaki i-a dat lui Takeda bijuteria Molie, iar lui Kaito i-a dat bijuteria Griffon. Și acum, revenind la iluziile copiilor, Sasaki e în fața Dianei zicând că a eșuat, iar el a câștigat. Iar Diana se panichează într-una, iar apoi zice că e cea mai tare eroină și nu va lăsa niciodată ca orașul să fie distrus. Iar apoi și-a învins frica. Aparent, cred că frica ei era să nu cumva să eșueze din a fi eroină. Și acum la Edgar, Rareș tot zice că trebuie Edgar să plece, că nu-l cunoaște, etc. Apoi el zice că e Edgar Graves și aparține acestui oraș și nu se va lăsa bătut. Iar apoi și-a învins și el frica. Acum, la Nelu, Diana din iluzie tot spune că Nelu nu merită nimic, nici măcar pe ea. Și aparent, lui Nelu îi place de Diana pentru că fix asta a zis. Și apoi Nelu își învinge frica zicând că e eroul Flareboy, Nelu Răducan, și nu a făcut nimic. Dar, dacă ați observat atent, prima care și-a învins frica a fost Diana. Asta însemnând că ea e cea mai puternică dintre toți trei, apoi cei trei au venit înapoi la Darius, dar după, Darius avea să meargă undeva, că s-au trimis semnale ciudate. Și aici se încheie episodul 9, iar acum episodul 10 începe cu Darius, care pleacă din dojo să vadă care e treaba cu semnalele trimise. Dar apare Sasaki, iar după folosește bijuteria Scorpion. Și aparent bijuteria Scorpion e mai puternică decât bijuteria Panda Roșu. Sasaki îl bate rău de tot pe Darius. Apoi, înainte ca Darius să-i dea lovitura lui Sasaki, a apărut Takeda, care l-a doborât imediat, apoi l-au dus și închis pe Darius în baza lor. Și aparent aflăm de bijuteriile criptice, inclusiv Darius află, că Sasaki a creat bijuteriile criptice, la care face parte și bijuteria Scorpion. Și cică, acum 4000 de ani, bijuteriile celeste au fost create de un savant pe nume Gong Fuzi, un chinez, iar după următorul creator de bijuterii a fost Sasaki, în anul 915 înainte de Hristos. Dar am doar o chestie de spus. Bă, câți ani are Sasaki? Eu credeam că Ninjart e cel bătrân, dar câți ani are Sasaki? 7000? Vai de capul meu! Dar acum, revenind la episod, cei trei au plecat și l-au lăsat pe Darius în acea cușcă, dar după apăruse Verdrox, care știam eu că era Henry, pentru că și-a dat jos masca și Darius era șocat. Cel mai probabil a fost și el corupt, controlat, la fel cum Ninjart a făcut la alții. Apoi Henry zice că știe un secret care Darius nu le-a spus la ceilalți și că ar fi păcat ca ei să afle. Apoi zice că acel secret cu viziunile, cu viața anterioară, Darius e șocat. Aparent, chiar e adevărat asta cu secretul și nu e doar o manipulare de la ceilalți din echipa criptică. Dar ce secret? Viziuni? Viața anterioară? Care e treaba? După, Henry a plecat, lăsându-l pe Darius singur. Apoi Darius a spart cușca și s-a luptat cu Kaito, dar Kaito a fost destul de puternic că până la urmă bijuteria Griffon e o bijuterie celestă. Dar într-un final, Darius l-a învins, dar Kaito a fugit. La dojo a apărut Takeda și a atacat-o pe Diana. Apoi l-a atacat și pe Edgar foarte tare. După, veni Nelu să lupte, dar când s-a întors Takeda, imediat a fugit ca o pisică fricoasă. Apoi a apărut Eva și l-a doborât puțin pe Takeda. Dar cică, Takeda poartă bijuteria Chimera, nu Molie așa cum a zis Sasaki în episodul 9. Takeda a făcut-o praf pe Eva. Apoi apăruse Sasaki în baza echipei animalice și era și Ninjart acolo. Și cică Ninjart a ascuns bijuteria Scorpion de către Sasaki pentru că e prea puternică. Deci, dacă stăm să ne gândim, Ninjart doar îl folosea pe Sasaki, dar nu voia ca Sasaki să aibă bijuteria Scorpion, realizând cât de periculos ar fi atunci. Deci, asta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm de la Sasaki orice. Și, fix înainte ca Sasaki să-i facă felul lui Ninjart, a apărut Darius. Și i-a dat lui Sasaki un mare pumn de l-a lăsat la podea 3 secunde. Și pur și simplu, prea fain. Darius cu Ninjart versus Sasaki, Darius și Ninjart luptând împreună. Apoi a început lupta. Darius ataca din toate părțile, Ninjart altfel, dar după, Sasaki a distrus toată baza printr-o singură abilitate.
Acum, ceva cam nelogic, și anume, Marius se plimba pe stradă, dar l-a găsit pe Kaito. Și apoi Marius s-a transformat și l-a atacat și l-a învins, luând bijuteria Griffon. Scena asta chiar nu a avut deloc logică. Cum de Marius, fără vreo evoluție din câte știu eu, l-a învins pe Kaito? După, Sasaki a zis lui Darius că e ironic, că mulți oameni au auzit povești eroice despre el, dar nimeni nu-i știe adevăratul secret. Darius e șocat. Apoi a fost aruncat de Takeda direct în Sasaki, Diana l-a aruncat pe Takeda, apoi a început bătălia cea mare. Diana cu Eva se luptau cu Takeda, dar după ce Takeda a doborât-o pe Diana, a apărut Edgar zicând, nimeni nu o atinge pe Diana. Și l-a doborât doar câteva secunde, apoi Takeda l-a pus pe Edgar la pământ. Apoi a apărut Eva doborându-l pe Takeda, apoi Eva a luat bijuteria Chimera de la Takeda. Acum lupta dintre Darius și Sasaki, Darius se ține bine, dar apoi a fost doborât, apoi iar s-a ridicat, după iar a acționat, apoi a fost doborât. E o bătălie intensă. După, pare că Darius evoluează. A creat o nouă bază doar prin aer, adică a apărut dintr-o dată baza și baza a evoluat cu lumini albastre în bază, etc. și cu un cristal albastru în bază, care la început își tot schimba culorile. Deci, cea mai superbă scenă dintre toate. După, Darius l-a doborât pe Sasaki, aruncându-l undeva departe. Și așa s-a terminat marea bătălie, iar Darius le arată noua bază la ceilalți. Apoi au dat o petrecere în sărbătorire că i-au învins pe toți trei și că au luat bijuteria Chimera și Grifon. Și toți au început să danseze. Eva dansa, Marius, Nelu dansa, până și Ana, chiar și Edgar, Diana dansa de rupe. Însă Darius stătea trist sus, între timp când petrecerea era jos. Apoi Ninjart a venit să-l întrebe că de ce e așa, că petrecerea e jos. Dar Darius are impresia că cineva de departe, cineva care îi e drag, e acolo în umbră. Aici cred că se referea ori la Fabian, ori la Henry. Cred că mai mult la Fabian. Apoi s-au distrat la maxim. Deci cam asta a fost și aceste episoade. Sincer, chiar mi-a plăcut finalul sezonului 14. Mai ales că Darius Yara a avut o confruntare directă cu Sasaki, a doua confruntare dintre Darius și Sasaki, doar că la început a avut ajutor de la Ninjart. Și scrieți în comentarii care sunt personajele voastre preferate din viața celor doi gemeni. Pentru mine, pe primul loc e Diana, nu mai e Darius. Pentru mine Diana e cam puternică, dar și deșteaptă. Adică a găsit bijuteria pe un gata a evoluat. Și Diana, precum în episodul 9, ea și-a învins prima frică. Apoi a fost Edgar și după Nelu. Și pe al doilea loc ar fi bineînțeles Darius, iar pe al treilea loc e Ninjart. Deci Darius și Ninjart fac o echipă minunată, dar acum eu cred că Fabian clar și-a pierdut memoria, iar Sasaki l-a luat pe Fabian zicând minciuni cel mai probabil. Cam asta a fost și videoclipul, sper că v-a plăcut și scrieți în comentarii ce teorii vreți să facem despre viața celor doi gemeni sau poate chiar despre What If, așa că dați like și ne vedem în videoclipul următor. Ciao, ciao!